Domnul Vecislav! Bună seara! Poftă bună! Bună seara! Maria Ciorici la efir! Vă deranjează Maria Ciorici! Eu am pentru dumneavoastră felicitare! O să vă transmit o poezie repejor, tare, repede! Din partea la cineva care vă stimează și vă iubește tare mult! Eu mă întorc așa telefonul acuși, fiindcă filmez acest moment și vă rog mult, scuzați, știu că ați venit de la lucru și sunteți obosit, dar am o poezie și un mesaj și un cântic pentru dumneavoastră, vreau să-l ascultați. La mulți ani, frate meu drag, la mulți ani azi noi îți spunem. Te rog mult, nu uita că noi suntem cu gândul la tine. Îți dorim tot binele din lume, multă, multă sănătate, să ai încredere în tine că le vei reuși pe toate. Viața să îți fie dulce, precum tortul din miere, noroc să te urmeze în toate cele. Ești cel mai bun și cu minte, frate. Îți dorim din suflet succes în toate, casa să-ți fie plină de dragoste și multă, multă sănătate. Să nu duci lipsă de nimic, la mulți ani, frățică, ești un om deosebit. Îți dorim tot binele, multe drumuri ce duc spre succes, îți dorim și mult fericire și tot ce în viața ai ales să se transforme în iubire. Cu drag din partea fratelui Alexei, dedicație special pentru dumneavoastră, el vă iubește mult și vă dorește numai bine și niciodată nu o să uite. Nu plângeți, nu plângeți. Voi sunteți împreună. Ia ca așa, eu nu știu, e surpriză și pentru mine că nu mi-a spus că ați și eu acolo. Eu vă doresc o frumoasă relație în continuare să aveți, să vă stimați, să vă iubiți. Și vreau să vă cânt, domnul Vecislav, dacă vreți pe ceva să spuneți, a să-i spuneți lui, dar vrem și noi să auzăm. Și vreți să-i transmiteți? Haideți, eu vă cânt, rău să aud, eu vă cânt o melodie, mă auziți bine? Special, o melodie frumoasă pentru frate, cu dedicație specială pentru dumneavoastră, la mulți ani! Frate, frate, frățioare, frățiorul meu cel drag, ah, mă doare inimioara și nu știu ce să mai fac, frate. Frate, frate, frățioare, plânge inima de jale, de părinți ce ne-au crescut și doar bine ce ne-au vrut, frate. Multe griji, multe nevoi au părinții pentru noi, măi. Și doar bunul Dumnezeu ne păzește de om rău, frate. Multe în viață am pătimit, bunii rălii am avut, măi. Dar om, frate, dacă ai, lupți cu mișă, nu te dai, frate. Hai așa! Frate, frate, frățioare, frățiorul meu cel drag, ah, mă doare inimioara și nu știu ce să mai fac, frate. Hai paharul sus! Frate, frate, frățioare, plânge inima de jale, de părinți ce ne-au crescut și doar bine ce ne-au vrut, frate. Am un frate, nu am zășii, dușmanul uneori ne dușmănește, măi. Și mereu unde n-am fi, doar de bine ne-or vorbi, frate. Auzi, frate, frățioare, când de dor și plâng de jale. Da, ghinic, v-ați întâlnit? Și dau inima din mine, ca mereu să fiu cu tine, frate. Hai la mulți ani! Frate, frate, frățioare, frățiorul meu cel drag, ah, mă doare inimioara și nu știu ce să mai fac, frate. Frate, frate, frățioare, plânge inima de jale, de părinți ce ne-au crescut și doar ghine ce ne-au vrut, frate. Iată așa, domnul Vecislav, scuzați, ne-o leagă, eu așa preîndrăzneat sunt. La mulți ani! Mersi mult! Mă bucur că v-am făcut să zâmbiți și să lăcrimați de la început și să zâmbiți.
mare povestea, poezia, n-am putut să o fac, puțină amintirea, puțină informația am primit, dar e bine așa cum este, m-am străduit din suflet niște cuvinte frumoase să vă fac. Da, da. La mulți ani și multă sărbătoare. Ha! Mult sănătate! Sănătate, sărbătoare frumoasă în continuare, distracție frumoasă să aveți. La mulți ani la tot. Mersi mult. Și mulțumesc și salutări la toată compania. Îi mulțumesc și eu, lui fratele, că s-o gândit să fac așa surpriză, că nici nu m-am așteptat. Ia că vedeți, s-o gândit că vă iubește mult, vă iubește și vrea să fie tot bine la voi. La o zi frumoasă, seară frumoasă, sărbătoare frumoasă și la toți cei de la masă, la salutări din partea mea. Mersi mult! Hai, o seară bună, la mulți ani, să petreceți cu bine. Iată așa, dragii mei, multe amintiri, povestea n-a fost lungă, m-am străduit să fac niște cuvinte de la mine pentru frate. De așa, cum am vorbit cu cumnata Lia, care cu ea am ținut legătura și iată că s-o primit de făcut o surpriză frumoasă. Multe amintiri nu mi-au povestit ca să fac o poezie lungă, dar suficient a fost ca să fac o poezie frumoasă pentru frate. La mulți ani acestei familii și multă, multă înțelegere și bună voie le doresc lor. La mulți ani!